Provocarea, ziua a treia. După cum știți, am aici cele 3 bilețele, alegem un bilețel și ce pică pe acel bilețel este provocarea care trebuie să fac. Înainte să începem, v-aș ruga foarte mult să apăsați pe like, pe subscribe și pe follow, pentru că vor urma foarte multe clipuri pe viitor amuzante și sper că o să vă placă. Așa că nu ne mai lungim, amestecăm foarte bine, punem frumos la spate, nu ne uităm, alegem un bilețel. Bun, avem aici bilețelul, să vedem. Provocarea din a treia zi a acestei serii este pește pe uscat. Va trebui să fac ca un pește pe uscat când îl scoți din apă. Hai să-i dăm drumul la provocare, dacă asta a picat.